Vreau mai de mult să intre în cablu Costel Replica, că să zică și după ce și-o trage. Aici ați auzit ceva cuvinte urâte, presupun? Da. Și vreau în numele tuturor să ne cerem scuze pentru lucrurile vulgare pe care ați auzit și într-un le-ați încercat. Și practic asta e locul ideal să vii la prima întâlnire. Ca să vezi după ce poziție pleacă relația asta, știi? Să vezi în funcție de reacția ei, știi? Când se vorbește aici. Și ea da mui. Vrei ca ea să fie? Îmi place. Asta cu prima întâlnire, sunt momente relativ dubioase și există situația asta, în momentul în care ești la prima întâlnire și acum vorbesc în numele fetelor și ca să nu spuneți că sunt misogin, pentru că nu sunt misogin, desigur cred că femeile sunt egale între ele. Dar și că ești la voi la fete, așa că ești la prima întâlnire și spune partenerul ceva greșit, nu așa că în capul tău e, tocmai ți-ai făcut laba. Dar asta e și invers, pe bune, când spune ea ceva nașpa, în capul tău e, tocmai ți-ai plătit sucul. Dacă e să vorbim așa de retrospectivă 2006, pot spun ce a prins cel mai bine până acum la mine, problema cu Botswana. Știi? Nu știți? Bun. Să gustați numai asta. Da, încă ideea că în Botswana moneda este pula. Și nu asta e amuzant, nu e asta amuzant. Mi se pare interesant în Botswana dialogurile, știi? Te duci la magazin, te întreabă vânătoarea cu ce plătiți? Cu pula? Când are să-ți dea rest, n-am să dau rest, mă dați dumneavoastră 2 puli și dau eu mărunt 3 coițe. Nu prin subdiviziune. Mi se pare foarte interesant în Botswana cerșătorii. Dă-mi și mie o pulă. Chiar a fost denominare în Botswana, s-a trecut la pula grea. Botswana e la fel ca în România, la bancomate, bași cardul, iese pula. Te bucuri acolo când vine o fată să împrumute bani de la tine. Vrei să vrei și mi zice pul până mâine? Mai nașpa când îți dă bani înapoi. Și bineînțeles că sunt proverbe în Botswana. Adică știți că pula e ochiul dracului. Dai o pulă, dar stai în față. Îmi pare rău să vă spun, dar pula n-aduce fericirea. Și frate, dar brânza e pe pulă, ca să terminăm așa. Eu de când am început să fac chestia asta, am vorbit de orașul meu scump și drag Buzău. Și e cineva de Buzău? Este... Câtă mândrie, adică mâna... Merg că nu ți-e rușine, că... E ok. Și ce-mi place la Buzău față de București, pentru că sunt oamenii mult mai ok, mult mai calmi, mult mai... La București știți că mi-e așa, la București pe stradă auzi ceva de genul hey baby. Și mie nu-mi plac femeile de genul ăsta. Dar pe de altă parte, ce în București din plin și în Buzău n-avem, șmecheri. În Buzău nu prea sunt șmecheri, așa, știi, adevărați, cu mașini, cu... În Buzău e șmecher dacă ai Nubira 2. Bun, că aveți noi vreo 2 BMW-uri, sunt vreo 2 ani, deci noi toți am pus bani ca să-și cumpere ăștia. Ei sunt și pești orașului, vezi? Implicit ajunge acolo. Și... Asta e că la București, tot la București, fiecare cu mașini, cu SL-uri, în fine, nebunie. Și...
Nu știu, mă, așa e o întreagă competiție între șmecheri ăștia. Și trebuie să fie o competiție specială pentru ei, un fel de olimpiadă pentru șmecheri, pentru vagabonți. Să fie probe speciale, proba de 100 de metri mers de băiețași. Să fie așa liniască, de 3, de asta... Câștigă cine ajunge ultimul. Proba de ștafetă. Duci de ștafetă așa. Coaie, ține de aici. Vorbim. Dai bip.